niște mai mici, normal, dar problema că... Auzi, scuze-mă, cât de mare e corpul? Cât îți mai trebuie pentru corp? Cât îți mai trebuie pentru corp? Încă 2 locuri? Cât de mare este corpul vostru? Corpul vostru. 3x3? Deci, de locuri mai trebuie. Era Maroc, era Erau multe ecuri. Și de așa au făcut pentru extrema. Da, exact. Ceva, dar cărceal gest cu scurt. Problema că eu am lucrat cu Rădus, de exemplu, și încercam orice să ajungem la cât mai multă putere. Dar, adică ce văd aici e... Deci turbina mare e antrenată de turbina mică.